În doar 3 zile de la rapel, 384 de medințeni au fost vaccinați cu a doua doză. Autoritățile au confirmat faptul că după imunizarea completă în masă, nu va mai exista riscul să se dezvolte infecții severe cu noul coronavirus. 5.397 de persoane au fost vaccinate anti-COVID până în acest moment la nivelul județului Mehedinți. Dintre acestea, 5.013 persoane au fost vaccinate cu o singură doză, iar 384 cu două doze. Doar în ultimele 24 de ore au fost imunizați 604 mehedințeni. Situația epidemiologică din județul Mehedinți este următoarea. 761 persoane se află în carantină la domiciliu sau la locația declarată de aceștia. 184 persoane sunt izolate la domiciliu asimptomatice, 67 persoane sunt internate în spitalele suport COVID din județ. În ultimele 24 de ore, județul Mehedinți au fost confirmate COVID-19, 21 de cazuri de îmbolnăvire. Rata incidenței cumulative COVID-19 la 1000 de locuitori în județul Mehedinți este de 0,81. Până în acest moment, Direcția de Sănătate Publică din Mehedinți nu a înregistrat nicio reacție adversă la vaccinul anti-COVID.